Trăiește o experiență în noua ta casă, unde confortul și siguranța sunt asigurate prin sistem de casă inteligentă. Apartament cu dotări de primă clasă, cu design unic și elemente personalizate. Un living spațios cu bucătărie, 2 dormitoare, garderobe spațioase și 2 blocuri sanitare. – 123 de metri pătrați, foarte eficient și armonios compartimentat. Urmează-ți visul, iar noi oferim spațiul pasiunilor tale.